Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Să vedem așadar cum stai în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Să vedem, dragii mei, îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Dar dacă vrei, te aștept cu drag și pe site-ul oficial cristinazurba.com. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului. Ok, se pare că este o perioadă în care ești foarte mult taxat pe planul material. Da? Văd aici un rege de monede, luna, regina de spade. Te simți așa puțin confuz, da? Poate să fie un moment în care ai de luat o hotărâre extraordinar de importantă privind viața ta. Este ca și cum ai de luat o alegere și nu știi exact încotro să te duci. Pentru unii văd o legătură cu zodia Pești, Gemeni, Balanță, Vărsător. Femeile în general au un rol important în viața ta, însă poate să fie și o perioadă de oarecare confuzie din ce văd aici. Da? E o confuzie, e o luptă. Văd aici o femeie destul de dură, destul de agitată. Ai avut de făcut niște drumuri sau urmează să faci niște drumuri pentru a rezolva niște lucruri importante. Să vedem în plan personal. Avem regele de monede. Regele de monede aici care vine și îți spune în primul rând despre o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar poate să însemne și un moment în care pur și simplu ești foarte concentrat pe planul material. Văd un bărbat care are un rol foarte, foarte important în viața ta. Este o persoană sigură pe ea, este o persoană pe care te poți baza. Apoi, următoarea carte, Temperanța. Deci văd că te revezi cu o persoană sau cumva încerci să cazi de comun acord în legătură cu o situație. Ce mai văd aici este un moment de vindecare care apare. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Săgetător. Este cineva care dorește să te convingă de un anumit lucru. Să vedem regele ăsta de monede. Ok. Este o persoană aici care trece prin niște schimbări destul de mari. Avem moartea și cu turnul. Deci aici poate să fie o persoană care face niște transformări foarte mari în viața sa. Este vorba despre o persoană asumată, sigură pe ea. E ca și cum cineva te-a supărat, da? Cineva te-a supărat. Persoana asta parcă tună și fulgeră. Da? Atenție puțin totuși la un personaj în jurul tău care are niște strategii, are niște planuri. Hai să vedem Temperanța, că aici totuși mi-apare vindecare, mi-apare liniște. Vindecarea sau liniștea se pare că are legătură cu familia, casa, viața ta privată. 10 de bâte, deci aici poate să urmeze o hotărâre foarte importantă. Pe de altă parte, e ca și cum cineva e nevoie să se împartă aici între două direcții diferite. Deci din punct de vedere personal, văd aici un bărbat care are un rol important. Persoana asta e ca și cum tună și fulgeră sau poate pe tine te-a supărat acest om. În continuare, să vedem profesional sau financiar, avem 5 de cupe. Deci o veste care a apărut și care nu ți-a plăcut. Cartea zice să lași trecutul în urmă și zice să te concentrezi pe ceea ce ai acum de făcut, pe situația în care tu te afli. Apoi, avem aici cavalerul de cupe, foarte interesant, o dragoste care poate să apară la muncă, o invitație pe care cineva ți-o face, dar văd clar și o veste bună pentru sufletul tău. Dacă îți cauți un loc de muncă, aici răspunsul este favorabil, chiar ai avea ocazia. Dar, hai să vedem.
Ce e cu 5 de cupe în primul rând? Pentru că ceva este aici. Împărăteasă. Poate este o pierdere financiară pentru unii sau o senzație așa că banii nu ajung. Este o senzație de disconfort în unele cazuri. Sau poate să fie ceva legat de o femeie importantă din viața ta. Precum șefa, mama, cineva anume. Dacă ești femeie, poate e vorba chiar de tine. Apoi, cavalerul de cupe. Să vedem ce aduce cavalerul ăsta de cupe, ce reprezintă. Ca o luptă aici, nu știu. Ce aduce cavalerul de cupe? Un moment de liniște simt eu, financiar, personal. Cavalerul de bâte, cavalerul de monede. Ia uite, parcă e o adunare aici, parcă e o ședință mică. Pentru unii, așa cum ziceam, e ca și cum apare dragostea la muncă sau poate să însemne și un moment în care reușești să-ți rezolvi o problemă financiară. Poate să reprezinte și o veste bună care apare legată de niște colegi. Da? Ca un fel de luptă aici. Da, poate apar niște drumuri pe care le ai de făcut în interes profesional sau poate vrei să mergi la cumpărături undeva. Surpriza e spânzuratul. Surpriza este cineva care suferă, cineva care blochează. Spânzuratul poate să reprezinte și o legătură cu zodia Pești pentru unii dintre voi. Iar apoi avem aici moartea, da? Deci surpriza e că cineva se sacrifică sau surpriza e că poate alegi să renunți la ceva care te ținea în loc din ce văd aici. Ceva care te ținea în loc, ceva ce nu-ți mai plăcea, ceva ce nu era pentru sufletul tău. O legătură mai văd, bineînțeles, și cu zodia Scorpion. Da, hai să vedem puțin ce e cu blocajul ăsta, da? Surpriza e că, nu știu, ieși din blocaj, da? E ceva legat de bani, un sacrificiu financiar, poate niște bani pe care îi primești, poate o datorie pe care reușești să o achiți. 4 de monede, uite o legătură aici cu o persoană puțin încăpățânată. Poate avea legătură fie cu o problemă de sănătate, fie poate avea legătură cu zona financiară, dar tot văd aici pe cineva care parcă trebuie să se împartă așa între două direcții. Da? Cineva care își dorește tare mult să te vadă, să vină către tine, dar în același timp parcă e blocat sau blocată. Și se închide. Cinci de bâte, împăratul, 3 de cupe. O legătură cu zodia Berbec. Aici e ca și cum se închide o dispută, da? În urma unei hotărâri care are legătură cu o ceartă, cu o gelozie, o discuție în contradictoriu, se ia o hotărâre și uite, surpriza e că se ajunge la petrecere, la prietenie. Sau poate să însemne și o hotărâre care se ia în legătură cu un triunghi amoros pentru unii. Sau poate este o concurență la muncă și șeful trebuie să aleagă. Pentru alții e vorba de a finaliza, simt eu, această perioadă agitată. Da? Agitată. O bucurie. Da? E ca și cum se face liniște. Hai să vedem puțin și tarotul meu ce zice, că sunt aici curioasă cu sfârșitul ăsta. Deci e ceva legat, ți-am zis, de o energie masculină din viața ta. Că este un prieten, că e partenerul de viață, că este o rudă, o persoană din jurul tău, cineva de la muncă, nu știu. O veste mai puțin plăcută legată de o femeie în vârstă, aici văd. Și o persoană plăcută. Avem realizarea dorințelor și o casă străină.
Surpriza, uite, poate să țină și de o dragoste sinceră și o scrisoare. Țineți, e ca și cum ceva deodată se transformă. Radical. Nici măcar nu-ți imaginezi de unde și cum. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Avem zodia Fecioară, deci poate e ceva legat de muncă, de sănătate și avem Luna. Deci poate e un moment nu știu, de suferință în suflet sau poate e ceva legat de o femeie, muncă, dar tare mult tind eu să cred că este vorba despre o schimbare foarte mare. Uite, e vorba de o schimbare neprevăzută care apare printr-un mesaj, printr-un drum, printr-un e-mail, printr-un apel telefonic. Deci aici apar niște lucruri total surprinzătoare. Da? Zodia Taur, e zodia banilor, deci poate are legătură și cu banii. Niște iluzii aici pe care cineva și le-a făcut. Din nou, planeta Mercur, deci e clar aici o discuție pe care o ai, o discuție foarte importantă. Da? Poate undeva la o vreme de seară. Mai văd și o atracție foarte interesantă. E ca și cum lucrurile astea sunt combinate pentru unii dintre voi. Hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor. Da? Să vedem ce trebuie să faceți. O nouă iubire, cică. Deci cei singuri, fiți atenți în jurul vostru, că apare o iubire sau se transformă ceva. Un nou început. Avem conversații de la inimă la inimă. Discuțiile sincere te ajută să ai o relație mai stabilă, mai sinceră, mai bună. Și avem un copil. Iubirea ta începe să fie afectată de către un copil sau de către un comportament din ăsta copilăresc a unei persoane. Foarte interesant. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și uite că pentru că ai stat alături simt nevoia să mai extrag niște mesaje bonus. Da? Avem anotimpul de iarnă, puritate, sinceritate, bani, portocaliu, organizare, bărbat, avem surpriză, spontan, pur. Deci e clar aici, un bărbat îți face o surpriză, e ceva legat de bani, e ceva interesant. Karma, a ieșit karma, inițiala capa, deci aici e o karmă destul de ciudată. Și aici avem soare, musafiri. E ca și cum se întoarce karma, se întoarce roata și tu ieși din situația aceasta ciudată. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, dar și de site-ul oficial cristinazurba.com. Te invit cu drag acolo dacă ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.